Salut! Astăzi vreau să îți explic cum să ieși din problemele vieții, adică ai probleme care nu le-ai putut rezolva de mult timp și numai nu se rezolvă. Și bă, de ce alții au succes, eu nu am, sau mie merge rău, sau am toate lucrurile bune, dar într-un anumit domeniu nu reușesc. Poate ai casă, ai tot, merge bine cu banii, cu tot, dar nu-ți poți face o familie, sau ai de toate, n-ai sănătate, sau ceva lipsește și te chinuie și numai nu poți rezolva această problemă. Eu, din experiența vieții mele, am să-ți dau răspunsul cum 100% garantat îți poți rezolva orice problemă în viața ta. Și m-am întrebat de ce eu sunt om liniștit, sunt om bun, ajut mulți copii săraci, văduve, mi-a vândut bunuri de-a mele și am ajutat pe alții și totuși mie merge rău, știi? Mă gândesc, de ce unele chestii nu se rezolvă în viața mea, unele lucruri merg bine, unele nu le pot rezolva, de exemplu, nu sunt căsătorit, nu am copii, de ce Dumnezeu le îngăduie, știi? Și cumva Dumnezeu mi-a lăsat așa o lumină și să înțeleg de ce unele probleme nu le poți rezolva. Și în felul următor, dacă tu ești un om liniștit și ai o parte bună, paralel ai și lucruri care le faci în viață cu știre sau fără știre, care sunt lucruri urâte înaintea lui Dumnezeu, adică lucruri care nu sunt din valorile bune. De exemplu, tu ești bun, da, ești darnic, ajuți pe săraci, hrănești, ești un om respectos, dar poate paralel ai o relație intimă în afara căsătoriei, adică nu ești însurat sau ai însurat să mai umbli cu alta, sau el nu ești însurat și umbli când cu una, când cu alta, sau alte chestii, sau poftești, sau... Mie mi s-a dat cumva mintea mea așa o descoperire, că omul e ca și o rachetă. Cum racheta se numără o numărătoare inversă, 3, 2, 1, 0, și numai când se zice 0, e zboară. Atunci inginerul îi spune start. Așa și omul are lucruri inutile în viața lui, cum ar fi lăcomia de bani, cum ar fi defăimarea de alt om, jignirea altora, sau vorbirea multă și jignești pe altul, sau vorbești fără folos. Unii au minciuni, alții fură, alții bajocoresc, alții înșală, manipulatorii. Omul are în viața lui anumite lucruri inutile. Și acestea lucruri inutile sunt ca secundele la rachetă. Deci astea trebuie numărate, scoase din viața ta. 3, lăcomia de bani, 2, curvia, 1, minciuna, și după aia 0. Când e 0, când ai rezolvat toate chestiile astea cu caracterul tău, atunci Dumnezeu zice start în viață. Dacă o singură chestie nu e rezolvată, racheta nu zboară, adică tu succes în viață nu o să ai. Și problemele se țin de călcâiul tău. Tu, ca să fii un om binecuvântat, ca să fii un om fericit, trebuie să lucrezi la caracterul tău, să ai un suflet nevinovat, tu să fii ca un copil nevinovat. Adică tot ce e inutil în viața asta, la tine în suflet să nu existe. Tu să fii un om curat, un om al adevărului, un om care totdeauna spune adevărul și nu se compromite pentru nimic. Egal ce pierzi în viață, egal ce câștigi, nu te compromiți, ai un caracter puternic, ești un om al dreptății, corect, sincer, totdeauna nevinovat în suflet, nu jignești pe nimeni. Dacă lucrezi la cineva, ai o meserie și lucrezi, îți faci lucru cum știi tu că e bine, ca și cum l-ai face pentru tine. Chiar dacă omul ăla e rău, îți faci lucru, a doua oră nu mai trebuie să lucrezi la el, nu ești obligat, dar tu să fii corect în tot ceea ce faci. De exemplu, cum îți mulți mecanici sau meseriași, sau lucră ceva fuș, cum se zice, repede, nu lipi cum trebuie, da banul ieșit. Astea nu sunt lucruri bune. Cine face astfel de lucruri, problemele se vor ține de el și blăstămul.
Deci dacă vrei ca să ai succes în viață, ca să te ridici economic, să te ridici pe plan familiar, să te înțelegi cu femeia ta, să n-ai ceartă în casă, câte chestii care vrei să ai o viață perfectă, toți visăm să avem o viață bună, să ne meargă afacerile bine, munca, familia, să ne înțelegem bine, să nu fie ceartă, Așa, dacă vrei toate lucrurile astea să le ai, atunci tu nimic inutil în viața ta să nu ai. Absolut nimica. Să fii nevinovat. Vei lucra la caracterul tău un timp și vei goli tot ce e inutil, absolut tot. Îți vei pune pază la gură și nu vorbești numai când e ceva necesar și te gândești de 2-3 ori înainte să zici un lucru, dacă zic asta e de folos la alt sau jignesc sau nu jignesc sau are rost să zic sau nu are rost să zic, știi? Să fii un om care vorbește numai ce e util și aduni în viață numai ce e util. Nu lăcomei de bani, adun și aia și lucruri și nu mai știi, numai bani în cap. Adun numai ce e util și tot ce ai peste necesarul tău, vinde și dă săraci, așa a spus Domnul. Vindeți ce aveți și dați milostenie. Adică tu, dacă ai 3 mașini în curte, una sau două, dacă nu le folosești, ea vinde-le sau dă-le o familie cu mulți copii sau vinde și de bani aia hrănește o văduvă cu copii, unii sunt subnutriți și așa mai departe. Că sunt în Republica Moldova și pe zona Iașului și Botoșanului și în Ucraina, acum cu războiul, sunt copii care li se văd costele pe ei și șoantele. Deci când vei fi un om cu zero, nu lacom de bani, nu defăimător, nu jignești pe nimeni, ești un om foarte atent și om foarte calculat și care nu face la nimeni nimic rău, atunci așteaptă-te la succes. Atunci tot ce vei dori inima ta, tot ce va dori inima ta, ți se va da. Și bani, și te vei împăca bine cu soția. Dacă nu o ai, Dumnezeu îți va da o soție care în ochii tăi să fie frumoasă, să-ți placă. Toate ți le dă Dumnezeu, dar tu trebuie să-ți rezolvi chestia asta. Trebuie să te uiți înăuntru tău și în capul tău și să-ți analizezi pe tine. N-ai mai ai treabă cu nimeni de acum înainte. Numai cu tine ai treabă și vezi, azi când te pui seara în pat, azi ce am făcut. Am fost acolo, am zis așa, ăla așa, am gândit despre așa, am vorbit de ăla despre ălalt așa. Astea toate fonii inutile. A doua zi să nu se mai repete. Îți faci lucru bun dacă unii lucruri să nu te compromiți, cum ar fi, de exemplu, lucruri. Nu poți să lucri ca un om adevărului și un om cinstit, să lucri paznic la o discotecă sau unii să fac fel de lucruri care nu trebuie, știi? Sau lucri pe tir și tu duci lucruri erotice. Deci tu trebuie să fii să nu te compromiți, să spui la șeful tău sau eu asta nu duc, eu duc piese de mașini, duc copaci, duc lemne, duc făină, dar pe mine nu mă pui să duc alcool, țigări și lucruri care înaintea lui Dumnezeu nu sunt ok, știi? Da. Dacă vrei să fii binecuvântat, să fii tare de caracter, să nu te compromiți în viață, să fii un om drept și un om puternic. Și așa, 100% orice problemă ai, că e boală, că nu te înțelegi cu femeia, cu bărbat sau invers, sau ce îi, cu copiii, cu ce îi acolo, fiecare cu problema lui, atunci lucrurile astea se vor rezolva. Dacă tu îți rezolvi în viața ta lucrurile care tu le faci greșit, atunci alelalte Dumnezeu automat le va rezolva ție, pentru tine, dar trebuie să fii la zero. Deci când se va zice zero în viața ta, când nu mai e nimic rău, atunci Dumnezeu îți va zice, da, start. Tu acum o să mergi în sus, tu acum eu o să te ajut, o să te întăresc în viață, o să te binecuvântez, o să scot oamenii potriviți înaintea ta ca să-ți descurci și problemele tale se vor rezolva. Dar tu trebuie să-ți rezolvi a tale, care depinde de deciziile și de gândirea ta. Dacă astea tu, adică într-un cuvânt, să devii stăpân pe tine și tu să hotărăști ceea ce faci, nu poftile sau de aici ce te portă altceva, știi? Atunci când vei fi stăpân pe tine și vei alege învățătura Domnului Iisus, învățătura lui Dumnezeu, să o respecti, atunci toate ți se vor rezolva orice lucru. Dar cel mai greu e să te stăpânești pe tine și să te învingi tu pe tine. Să fii un om a dreptății totdeauna. Și să nu te compromiți, orice ai pierde, nu contează. Da. Garantat asta funcționează, eu am experimentat în viața mea, am avut multe probleme, mi-am dat seama din ce cauză, a fost din cauza mea, că eu paralel făceam și lucruri care nu sunt ok
și mi-a mers rău. Când m-am lăsat de ele, au început să meargă bine. Când m-am apucat iară de ele, iar mi-a mers rău. Când m-am lăsat, iară mi-a mers bine. Și am observat că asta e. Dacă tu rămâi nevinovat, tu te ridici în sus, să meargă bine. Dacă te apuci iară de vechile, cum o zis sus, că câinile se întorc la ce au vărsat și porcul se întoarce în mocirlă, știi? Dacă te întorci iar la ele, iară intri în aceleași probleme sau mai rău sau altele. Și sau poate le-ai rezolvat cam pe toate, dar totuși una au mai rămas. Domnul Iisus a spus, puțină, cum ar fi puțin aluat, o spește puțină drojdie tot aluatul, știi? O singură păcățel, un pic de lăcomie de bani, un pic vorbirea ta e mai prostuță, așa, mai jignești pe unul pe altul. Aia te ține și nu-ți poți rezolva în viață ce tu dorești. De exemplu, vrei să te căsătorești sau vrei să aia, să aia, să aia. Și din cauza la o chestie mică, nu ți se deschide ușa, adică tu nu ai succes. Tu trebuie să scoți și chestia aia mică din viața ta. Atunci când va fi zero, Dumnezeu zice start. Eu sunt cu tine, acum tu vei ajunge sus. Cum a fost Iosif în Egipt, de exemplu foarte bun. El a fost vândut ca sclav de frații lui la unul de la șerucă la parlament. Femeia lui l-a dorit, el a zis nu, aia nervoasă, că vreau să o violeze. O bătă pușcării pe nedrept, ăsta vreo 12 ani, dar el a fost corect. Au ajuns șeful pușcăriei acolo, după aia de acolo a ieșit și a ajuns prim-ministrul Egiptului dintr-un sclav. No. Deci fii corect, Dumnezeu îți va rezolva problemele și te va înălța sus. Dar tu trebuie să-ți rezolvi tot ce e inutil din viața ta să ajungi la zero. Până nu ajungi la zero, problemele să țin de tine și nu le vei putea rezolva niciodată singur. Sper că am mai înțeles. Dacă te interesează ceva și ai o problemă, poți să-mi scrii în privat. Chiar vreau să te ajut. Dacă e ceva, așa am trecut pe mult în viață și cred că te pot înțelege bine în orice problemă ai fi și cred că pot să-ți fiu de ajutor ca din jos să ajungi sus. Și să ai succes în ceea ce tu, de exemplu, cauți o fată frumoasă ori investești fată și că vrei un băiat așa sau nu poți ieși din sărăcie sau nu poți ieși din boală sau una și alta. Dacă ai nevoie de ajutor, poți să scrii în privat. Eu pot să dau sfaturi din experiența vieții mele care eu le-am trăit și dacă tu vei respecta 100%, problema ta se va rezolva, dar tu trebuie să fii stăpân pe tine și să nu te întorci ca câinile la ce vărsa și ca porcul mocirlă. Tu trebuie să rămâi drept. Și atunci tu vei merge înainte și binecuvântarea și succesul ce îți va da Dumnezeu îți va rămâne. Dacă te întorci ca câinile în ăsta la vărsat, iară ți să ia, știi, asta e. Da. Dacă ceva ai interes, poți să scrii privat. Te salut!